găsit tuturor la horoscopul lunii martie 2021. Pentru Vărsător, luna aceasta este o perioadă de evenimente pozitive. Practic, fiecare sferă a vieții se va îmbunătăți. Mai mult, Vărsătorul nu va trebui să facă niciun efort pentru a obține satisfacție din următoarele lui succese. Într-un mod ciudat de magic, în orice se străduiește, acum va da roade. Chiar și în dragoste, Vărsătorul va avea o perioadă bună. Dacă îi place și va vrea, va avea o întâlnire fără probleme sau altceva. Întrucât Soarele va petrece aproape 3 săptămâni din această lună în casa a doua, va schimba atenția asupra problemelor legate de câștigurile sau proprietățile pe care le-ați acumulat. Vărsătorul în martie 2021 poate cheltui bani doar pentru a se înveseli. Mai ales femeile care merg la cumpărături sunt vinovate de acest lucru. Amintiți-vă că unele achiziții vă pot face fericiți doar pentru o perioadă scurtă de timp, când, de exemplu, vă lăudați cu ele față de prietenii voștri și mai târziu veți simți un sentiment de nemulțumire și vinovăție. În martie 2021, Vărsătorul va avea o perioadă ambiguă. Pe de o parte, veți deveni mai practici, vă veți gândi serios la viitor, pe de altă parte, nu veți putea suprima dorința de a părea bogat. Pentru a face impresia potrivită celor din jur, Vărsătorul va începe probabil să înceapă să cumpere haine scumpe, articole de lux, tot cu care se poate concentra asupra statutului său. Banii în martie 2021 vor curge repede printre degete, așa că începeți mai bine să economisiți dacă nu doriți să simțiți disconfort în sectorul financiar. Încercați să vă gestionați resursele cu înțelepciune, deoarece stabilitatea materială îi așteaptă pe cei care se vor gândi cu atenție la fiecare acțiune a lor. În timpul liber, este recomandabil ca Vărsătorul să analizeze evenimentele din ultimele săptămâni. Trageți concluziile corecte, raționalizați emoțiile, încercați să vă dezlănțuiți creativitatea. Aveți încredere în instinctele voastre, dar țineți cont și de opiniile altora pentru a evita provocarea conflictelor. Nu puneți presiune pe cei dragi cu autoritatea voastră și fiți pregătiți pentru cooperare. Munca individuală la începutul primăverii nu va aduce rezultatele dorite Vărsătorului. La începutul și mijlocul lunii martie, dorința de a vă exprima sentimentele și emoțiile în orice mod posibil se va intensifica. Sume considerabile de bani vor fi cheltuite pe cadouri pentru cei dragi și nu va fi păcat pentru aceste surprize pentru cei care îți sunt dragi, deoarece veți primi în schimb multă plăcere. De obicei, Vărsătorul nu își folosește bunăstarea materială pentru a armoniza relațiile cu ceilalți, dar odată cu venirea primăverii, multe se vor schimba. Banii pentru Vărsător în martie 2021 vor fi un instrument eficient pentru întărirea unei conexiuni romantice și nu este nimic în neregulă cu acest sens. În timpul tranzitului lui Venus nu are rost să vorbim încă despre o relație spirituală și sublimă. Pentru Vărsător, până la sfârșitul lunii va ieși în prim plan relațiile cu rudele, colegii, prietenii și vecinii. Profitați de șansa de a-i face mai încrezători și mai calzi. Dacă ești singur și îți cauți un suflet pereche, îți vei putea îndeplini soarta dacă nu vei sta în casă. Ieșiți mai des, fiți deschiși noilor cunoscuți și o scurtă călătorie sau o scurtă vacanță în străinătate este de asemenea o idee bună. Mulți în martie 2021 vor trebui să lupte pentru o relație romantică sau să le pună capăt dacă nu există nicio perspectivă de a dezvolta o relație existentă.
Înainte de a lua o decizie definitivă, cântăriți cu atenție argumentele pro și contra și luați în considerare toate scenariile posibile. În luna martie, sectorul profesional va fi favorizat și veți lucra cu entuziasm și eficiență. În prima jumătate a lunii, sunteți sfătuiți să vă bazați pe spiritul antreprenorial și ingeniozitatea voastră și pe capacitatea de a rămâne activi intelectual mult timp. Pe de altă parte, nu ar trebui să vă relaxați fizic. Vărsătorul trebuie să fie într-o formă bună pentru a avea timp să țină toate întâlnirile de afaceri planificate. Fiți proactivi și începeți prima conversație cu cei care pot contribui la rezolvarea problemelor voastre. Este timpul să achiziționați noi contacte utile. Este posibil să atrageți oamenii corecți în viața voastră dacă le demonstrați spiritul vostru, abilitatea de a rezista rivalității serioase în sfera intelectuală. Consolidați legăturile cu persoanele care vă pot ajuta să construiți o bază solidă pentru un viitor mai luminos. Cu toate acestea, nu ar trebui să sperați că puteți obține ceea ce doriți numai prin ajutorul celorlalți. Vărsătorul ar trebui să încerce să transforme orice situație în favoarea lor. Pentru a face acest lucru, este suficient să fiți practici și rezonabili. Nu vor exista probleme cu acest lucru, luând în considerare tranzitul lui Mercur. Sub influența acestei planete, în martie 2021, vărsătorului îi va fi, de asemenea, ușor să perfecționeze abilitățile profesionale existente și să absoarbă noi cunoștințe. Acest lucru va avea un efect bun asupra stării bazei materiale. Veți avea ocazia să măriți cheltuielile, să achiziționați echipamente noi, lucruri care sunt de neînlocuit pentru viața de zi cu zi și vor rămâne fonduri pentru actualizarea garderobei, pentru hrană nouă pentru minte, în special pentru cărți. Dacă sunteți îngrijorat că astfel de cheltuieli vă vor pune în pericol stabilitatea financiară, va trebui să căutați surse noi de venit. Vi se recomandă să începeți predarea, să încercați să fiți lector sau scriitor. În martie 2021 se recomandă vărsătorului să-și petreacă restul lunii concentrându-se pe bani. Pentru a rezolva toate problemele existente, mizați-vă pe practic, încercați să implementați noi idei interesante, planuri vechi, bine gândite. Dacă este necesar, strângeți-vă centurile, începeți să căutați un loc de muncă cu jumătate de normă sau o nouă sursă principală de venit. Pentru ajutor, dacă aveți nevoie, contactați prietenii, vecinii și rudele. Nu va fi posibil să se acumuleze o cantitate mare la începutul primăverii. În martie, cel mai probabil, vărsătorul se pregătește pentru faptul că va trebui să-și cheltuiască toate economiile deodată. Banii vor pleca pentru îmbunătățirea sănătății, pentru călătorii urgente. O parte din fonduri vor fi utilizate pentru sprijinirea juridică a tranzacțiilor importante. În luna martie, datorită sprijinului lui Jupiter, vei beneficia de o rezistență fizică excelentă, iar apărarea ta naturală va funcționa eficient. Cu toate acestea, acesta nu va fi un motiv pentru a impune eforturi excesive corpului tău. Permiteți-vă momente reale de relaxare sau chiar de trândăvie pură. Vărsătorul va fi mulțumit de vestea că luna aceasta va avea ocazia să se concentreze asupra acelor activități care le aduc plăcere. Mulți dintre voi se vor înscrie la dans, vor merge la sport și vor începe să facă exerciții sănătoase acasă. Există suficientă energie chiar și pentru a participa la competiții în care este posibil ca vărsătorul să dea rezultate bune. În martie, printre altele, dorința de a vă exprima se va intensifica.
urmați chemarea inimii voastre, cel mai probabil vă va conduce la un atelier de artă într-un cerc de dramă. Nu vă fie teamă să încercați ceva ce nu ați întreprins până acum. În domeniul artei veți obține aceleași rezultate ridicate ca în sport. Eliberați-vă creativitatea și apreciați cât de pozitiv vă afectează moralul. Începutul primăverii vă va face adevărați aventurieri. Odată cu schimbarea anotimpurilor, femeile vor simți cum crește interesul lor pentru sexul opus, vor deveni mai proactivi, este posibil ca în final mulți dintre ei să decidă să conceapă un copil. În concluzie, caută un alt ideal și mai satisfăcător decât confortul material simplu. Nu uita să favorizezi calitățile inimii. Încearcă să fii sensibil, fără să cazi în sentimentalism, să te deschizi la viața spirituală, fără să te afli în superstiție, să fii receptiv la frumuseți, la fel de mult ca la durerile lumii. Dacă reușești, îți vei da vieții tot sensul ei și vei putea experimenta apoi bucurii extreme, bucurii care nu pot fi cumpărate cu tot aurul din lume.